Salut! Bine v-am regăsit la un nou videoclip. Cu toții am auzit despre diverse locuri din lume care au intrat în atenția omenirii prin natura lor misterioasă și paranormală, rămânând și în ziua de astăzi o adevărată enigmă. În episodul acesta vom expune 5 dintre cele mai înfricoșătoare și sinistre locuri de acest gen. Vizionare plăcută! În mijlocul pădurii Bolduc-Rețeasca, la doar 30 de minute distanță de pădurea Cernica, se află o baltă care la prima vedere pare un banal loc de apă cu un diametru de doar 5 metri. În ciuda aparenței obișnuite, se spune că acest petic de apă este înconjurat de forțe din alte lumi și este loc de manifestări inexplicabile, recunoscută și temută inclusiv în prezent de localnici. În preajma nopților de Sfântul Gheorghe, Sânziene și Sfântul Andrei, vrăjitoare din lumea întreagă se adună în acest loc atunci când se spune că se deschid temporar porțile spre celelalte tărâmuri, existând oameni care au observat în preajma bălții o serie de fenomene ciudate, precum fulgere globulare și furtuni iscate din senin în jurul bălții. Se pare că orice blestem, vrajă sau dezlegare spuse pe malul acestei mici bălți se îndeplinește negreșit. Balta, care are o adâncime de doar 1,5 m, nu seacă, nu se mărește, nu se micșorează niciodată, indiferent dacă este secetă sau plouă abundent. De asemenea, ciudat mai este faptul că numeroase animale refuză să bea apă de aici, preferând să moară de sete decât să se adape din baltă. După devastatorul cutremur din 1977, în această baltă s-au răsturnat mii de basculante de moloz, care în mod straniu au fost înghițite de mlaștină în câteva luni. Cu toate acestea, conform legendelor, balta pare a nu avea fund. Oamenii din zonă spun că au aruncat în ea un bolovan greu de 20 de kilograme, care ar fi dispărut fără urmă în 2 săptămâni. În anul 1971, într-o tentativă de forare a gazelor naturale, o echipă de ingineri sovietici au identificat un loc din deșertul Karakum, unde se credea că există o pungă imensă de gaze. Au început forările și exploatarea, dar la un moment dat pământul s-a surpat, dând naștere unui crater imens cu diametrul de 70 de metri, care a înghițit toate echipamentele de forare, iar din pământ s-au ridicat cantități uriașe de gaz. Conștienți de pericolul reprezentat de gazul emanat din subteran, inginerii au decis să-i dea foc pentru a fi consumat rapid. După estimările lor, punga de gaz expusă trebuia să ardă complet în câteva zile. Numai că nu a fost așa. Craterul a continuat să ardă și arde și astăzi, la aproape 50 de ani de când a fost incendiat. În 2010, președintele Turkmenistanului a decis astuparea craterului pentru a nu irosi aceste imense rezerve de gaz, dar nici până acum operațiunea nu a reușit, craterul continuă să ardă. Legenda localnicilor spune că acolo se întâlnesc cele două lumi, iadul și lumea umană, și că acestea nu trebuiau niciodată să fie scoase la suprafață. Câmpul magnetic al Pământului este vital pentru protejarea vieții de pe planetă împotriva radiațiilor cosmice emise de Soare. În medie, câmpul magnetic al Terei și-a pierdut 10% din forță în ultimele 2 secole, dar există o zonă de mari dimensiuni între Africa și America de Sud, în care acesta este mai slab decât în restul lumii și este cunoscută sub denumirea de Anomalia Atlanticului de Sud. Forța câmpului magnetic a scăzut accelerat în această regiune în ultimii 50 de ani, iar anomalia dă semne că s-ar împărți în două. Bizar este faptul că în această zonă, computerele și alte electronice de la bordul avioanelor și navelor maritime s-au stricat. NASA raportând că laptopurile moderne s-au prăbușit când au efectuat o serie de zboruri spațiale. Totodată, anomalia creează dificultăți chiar și pentru unele componente ale Stației Spațiale Internaționale, chiar dacă este bine protejată de radiații pentru a permite viața la bord, anumite sisteme sunt afectate și trebuie resetate o dată pe lună din cauza acestei anomalii. La poalele muntelui Fuji, în partea de nord-vest, se întinde pe o suprafață de 35 de km², pădurea Aokigahara, supranumită și Marea de Copaci. Etichetată drept una dintre cele 7 porți spre iad, Aokigahara este locul în care aproximativ 500 de persoane se sinucid în fiecare an fără nicio explicație. În mod sinistru, întunericul pădurii îi ademenește pe sinucigași, închițindu-le cu repezeală trupurile, în urma lor rămânând pantofii, hainele, fâșii de cort sau alte obiecte personale ce amintesc de cei care au vizitat pădurea pentru ultima oară. Japonezii spun că pădurea este posedată de monștri și alte creaturi bizare, că este un portal către lumea de dincolo,
dar și că numeroase fenomene paranormale se petrec aici. În plus, din cauza depozitelor mari de fier, busolele turiștilor ce se aventurează în inima pădurii se defectează, lăsându-i pe aceștia să rătăcească în direcții greșite, mulți dintre ei dispărând pentru totdeauna. La doar 3 km distanță de Cluj-Napoca se află o pădure veche de stejar și goruni, fiind considerat unul dintre cele mai bântuite locuri de pe Terra. Pentru amatorii de paranormal, dar și pentru cercetătorii acestui domeniu, această pădure, numită Hoia Baciu, este un adevărat triunghi al Bermudelor. În acest codru au fost semnalate sute sau mii de fenomene paranormale, de la apariții ale OZN-urilor, la sunete macabre, umbre ciudate și urme care apar fără explicație pe pământ, zăpadă sau iarbă, direct sub ochii privitorilor. Totodată, pădurea este renumită pentru cazuri de dispariții misterioase, dar și pentru stări de transă și experiențe extrasenzoriale greu de explicat. Localnicii din jurul pădurii de la Hoia Baciu au observat pe propria piele că odată ce au intrat în pădure, încă de la primii pași printre copaci, se pomeneau asaltați de stări inexplicabile de greață, anxietate, senzații de vomă, dureri de cap și chiar arsuri apărute pe piele. Pe data de 18 august 1968, tehnicianul militar Emil Barnea a fotografiat ceea ce peste ani specialiștii internaționali aveau să clasifice drept cele mai clare imagini ale unui OZN fotografiat în România și fără îndoială unele dintre cele mai bune imagini ale vreunui OZN fotografiat vreodată în lume. Există de asemenea un consens general, conform căruia pădurea Hoia Baciu este o poartă interdimensională prin care spiritele, fie ele a celor decedați recent sau încă neîncarnați, pot intra în dimensiunea material-fizică a planetei Terra.